Salut, bine v-am regăsit. Astăzi vorbim cu cei de la Humans AI, un proiect cripto născut aici în România pe partea de inteligență artificială și astăzi o să discutăm cu Sabin Dima aici de față cu noi, care o să ne vorbească despre acest subiect hot din momentul de față, e foarte hot, inteligența artificială și desigur despre Humans, un proiect din nou românesc plecat de aici, din țara asta micuță, România, care încearcă să facă chestii pe partea asta de inteligență artificială. Te salut Sabin, bine ai venit în acest podcast și sper eu că cei care se uită să găsească informații interesante după această conversație. Te salut! Salut, mulțumesc foarte mult de invitație și vă salut pe toți cu această ocazie. Super, cei care se uită trebuie să înțeleagă cum a luat ființă acest podcast. Cu Sabin m-am întâlnit la Pizza Day, unde s-a întâmplat un lucru, cel puțin pentru mine, incredibil. Am făcut istorie pentru România, dar și pentru Bitcoin, mondială, să zicem așa. S-au cumpărat 10.000 de pizza cu un Bitcoin și s-a făcut istorie într-un fel. Am făcut o reversare a istoriei din 2010 și acolo am întâlnit pe Sabin și mă gândeam, în România, cu cine aș putea să vorbesc despre inteligența artificială, deoarece e un subiect foarte, foarte tare, aș vrea să-l dezbat cu mai multe persoane, dar n-am avut cu cine. Și m-am întâlnit cu Sabin și am început să vorbim un pic despre acest subiect destul de hot și mi s-ar părea interesant ca și voi să vedeți treaba asta, poate dintr-o altă perspectivă, să vină cineva, că am tot vorbit despre inteligența artificială, AI, medical și toate chestiile astea, dar vreau cineva care e acolo, știi, care se gândește în fiecare zi, care lucrează în fiecare zi, că și asta vorbeam cu Sabin mai devreme, că el e mai mult doer, adică mie îmi place să fac, nu Sabin, mie îmi place să fac mai mult chestiile, adică să fiu pe partea asta de a face mai mult decât a vorbi și asta mi se pare destul de interesant. Înainte să începem, să-i dăm drumul, vreau să specificăm faptul că cei de la Humans nu au plătit pentru acest podcast. Cum am zis, ne-am întâlnit, am discutat și am zis să-l facem, să vedem dacă iese ceva interesant și nimic de aici nu este sfat financiar, treceți tot prin filtrul gândirii voastre, știți, ca de fiecare dată. Bun, Sabin, CEO la Humans AI și fondator sau doar CEO? Cum stă treaba? Ia, povestește-ne un pic despre asta. CEO și fondator. Sunt cel care am inițiat tot proiectul Humans. Cum a început Humans? Când mi-am dat seama că vor fi două specii. Vor fi Humans și vor fi Humans.ai. Adică în secunda în care am înțeles că inteligența artificială poate să scaleze potențialul omenirii, a fost momentul în care am început să investesc mai mult în această tehnologie. Da, foarte, foarte tare. Adică eu nu mă gândeam sincer atât de mult. Eu personal auzisem de inteligența artificială de foarte mult timp și ziceam, vine, dar poate nu acum, știi? Când v-ați lansat voi, cei de la Humans AI, sau care a fost povestea? Care a fost anul? Care a fost povestea? Și dacă poți să ne spui mai multe despre treaba asta. Cumva am avut noroc pentru că sunt în domeniul tehnologiei de când am 16 ani, când am făcut una dintre primele platforme de social network. La 21 de ani am făcut primul fond de investiții și întotdeauna am fost înconjurați de oameni tehnici excepționali. Poate de aici și obsesia cu Humans și cu oameni în general. Având această echipă tehnică foarte bună, am făcut foarte multe experimente și am fost întotdeauna în contact cu ultimele inovații și tehnologii și am simțit cumva pe pielea mea ce poate să facă această tehnologie pentru umanitate. Formal am atras prima investiție în 2020 de 300.000 de euro, iar un an și jumătate sau mai puțin am închis private sale-ul de 9 milioane. Adică în 2021. Adică voi deja din 2021, înainte ca toată lumea să vină hype-ul ăsta pe AI, voi erați deja poziționați. Asta mi se pare o viziune destul de bună și nu cred că multă lume a avut această viziune. Adică aici din România nu mai știu să fie alt proiect de AI, mai ales că voi acum vreți să lansați și mainnet-ul, adică asta mi se pare foarte tare. O să aveți un blockchain al AI-urilor, o să te las pe tine să vorbești despre asta un pic mai târziu. Asta mi se pare viziunea, mi se pare importantă să o ai și în business, și în investiții, și în cripto. În orice faci trebuie să ai o viziune, trebuie să ai un gram acolo, un gram de nebunie într-un fel ca să poți să ajungi în top. Nu? Și asta mi se pare destul de tare. Viziunea și creativitatea n-a lipsit niciodată românilor. Corect. Ce poate a lipsit e curajul. Știm cu toții că avem programatori foarte talentați în România. Întotdeauna am avut această teamă că nu suntem buni și pe zona de business, a venit UiPath și ne-a dat acest curaj de care am avut nevoie, că din România poți să crezi orice ți imaginezi. Ce interesant e că mă uit astăzi, cumva privesc în urmă la vechiurile pitch-uri către investitori
Și spuneam atunci că AI-ul te va ajuta să crezi orice ți imaginezi. Investitorii spuneau că e mult prea farfetch, că sună foarte bine în teorie, dar niciodată nu o să atingem acest lucru în practică. Și săptămâna trecută mă uitam la lansarea Google, când și-au anunțat ultimele progrese din AI și au început fix cu acest slide. AI va ajuta oamenii să creeze orice își imaginează. Și există această putere și asta, întorcându-mă puțin la români și România, cred foarte mult în potențialul nostru pentru că suntem o fire foarte creativă. Numai că, în general, noi oamenii avem mai multe idei decât putere de execuție. Odată ce o idee foarte complicat să o pui în practică. Trebuie să ai skill-uri, trebuie să ai skill de a reuși să convingi investitori, să convingi clienți în so. Ce face inteligența artificială? Umple acest gap dintre idee și execuție. Practic, noi ca oameni ne putem focusa 100% doar pe zona de creație, doar pe zona de idee, având acest super tool, consider eu că dacă stăm să ne uităm așa la behaviorul nostru ca oameni, noi suntem tool builders. De când ne știm, ne construim tool-uri. Tiparul, bicicleta să ne deplasă în calculatorul și cumva am reușit să creăm acest tool magic, inteligența artificială, care poate fi ultimul tool pe care îl vom face vreodată. E invenția care face alte invenții, dacă știi ce să-i ceri. E o invenție care te ajută pe tine să creezi mai departe. Da, pentru mine câteodată când stau să mă gândesc câte lucruri se pot face dacă ne gândim doar cât de repede evoluează lucrurile față de trecut. Adică am văzut Facebook undeva în 2006-2007 care au atras 100 de milioane de utilizatori în câțiva ani de zile și am văzut ChatGPT-ul care într-o săptămână, 2 de la lansare a pus 100 de milioane de utilizatori. Tu crezi că cumva o să încetinească acest progres sau crezi că o să fie și din ce în ce mai rapid și oamenii nici măcar nu știu ce urmează pe partea asta de inteligență artificială? Cum vede cineva care lucrează în fiecare zi pentru treaba asta, pentru a face cât mai bine lucrurile pe inteligență artificială? Cum vezi tu asta din interior? Că ar fi interesant pentru cei care poate n-au inside information în legătură cu treaba asta. E clar că schimbă tot ce știm noi. E clar că trebuie să uităm tot ce știm. E posibil ca ideea de startup să dispară. E posibil ca ideea de a avea o idee, de a ridica o rundă de investiții, de a angaja 10 programatori și a aștepta 8 luni, 12 luni să scoți un proof of concept, să dispară pentru că 2 developeri pot crea într-o zi un AI agent ce poate depăși și poate avea rezultate mult mai bune decât startup-ul pe care l-ai făcut tu ca la carte. Și cumva să observ în lumea de tehnologie că chiar și fondurile de investiții din Silicon Valley sunt puțin on hold, să-și dea seama în ce direcție o vor lua lucrurile. Dacă modul în care se va schimba industria în sine, faptul că vei putea să ai o idee dimineață, în câteva ore o vei pune pe un launchpad al AI-urilor, va fi finanțată in seconds, iar seara poate să fie un unicorn. Adică cred cu siguranță că doar un AI din blockchain-ul Humans poate să fie unicorn. Ok, tu zici că poți să te duci de la 0 la 1 miliard la în 24 de ore. În 24 de ore. În același timp e și fail fast. Adică în aceeași zi îți vei da seama și că ideea ta nu e bună. Și nu ne vom mai petrece, am foarte mulți prieteni antreprenori, ce insistă într-o direcție și nu poți itera atât de rapid cum o vei putea face în Sincer să zic, mie când am discutat la Pizza Day, fix ideea asta mi-a captat atenția. Fix ideea asta. Adică, din nou, să repeți treaba asta, deoarece mi se pare destul de importantă. Prin AI, dacă știi să-l folosești la adevăratul lui potențial, ai putea pleca de la 0 la 1 milion, să zicem așa, sau the sky is the limit, adică poți să te gândești și mai departe, în doar câteva zile sau în 24 de ore, cum ai zis tu. Asta mi se pare incredibil și valoarea, cred eu, din societate se schimbă și cum privim valoarea se schimbă. Și cum ai zis extraordinar de bine faptul că îți dai seama poate și că ideea ta nu este extraordinară și faci lucrurile mult mai rapid. Poți să iterezi foarte rapid. Ce mi se părea interesant apropo de iterație, îmi povestea un prieten că a început să se joace cu Midjourney. Midjourney e un tool în care dacă ai introdus un prompt, adică o propoziție, ți se generează o imagine. Și el a început cu cal pe câmp. De aici a început. O oră mai târziu era la un nivel de detaliu atât de mare, practic el reușise
să treacă și să itereze într-o oră cât viața unui artist. Cât i-a luat lui Picasso să itereze într-o viață de om și să treacă prin toate ciclurile lui artistice, prietenul meu a trecut într-o oră. Și practic s-a născut artist și și-a și încheiat cariera în această oră. Faptul că putem să iterăm atât de repede și în startup-uri în general, iterația este cheia. Și noi am pornit cu o idee poate complet diferită, dar având tot această misiune de scaling human potential using artificial intelligence, dar am încercat să o rezolvăm prin diferite moduri. De exemplu, m-am întrebat what's so artificial about intelligence? Și răspunsul a fost framework-ul. Avem această tehnologie incredibilă, o comparăm noi cu energia nucleară, dar poate fi bombă atomică sau poate fi centrală nucleară. Depinde foarte mult de framework. Iar dacă în energie nucleară e totuși complicat și trebuie să iei decizie din capul locului dacă decizi să faci o bombă atomică sau decizi să faci o centrală nucleară, în AI o poți face doar cu un click. Și importanța framework-ului în această tehnologie va determina și viitorul. Și va determina dacă folosim această tehnologie să ne scalăm potențialul sau opusul. Corect. Sunt sigur că o să fie cineva în comentarii să zică AI-ul bun sau rău. Tu cum crezi? AI-ul este bun sau rău? Inteligența artificială este bună, rea sau nu există? Ea nu are în momentul de față capabilitatea, nu știu, să ne distrugă sau să facă alte chestii. Are capabilitatea asta în momentul de față, inteligența artificială? E o tehnologie foarte puternică. Și, cum spuneam, partea bună e că putem să alegem noi scenariul. Partea bună e că suntem în T0. Alt lucru extraordinar mi se pare, mie îmi plac cumva coincidențele foarte greu de explicat. Cum de omenire a reușit în același timp să creeze două tehnologii ce aparent nu se aseamănă în niciun fel. Inteligența artificială și blockchain. E pură întâmplare. N-a vorbit nimeni cu nimeni, pur și simplu două entități diferite, două tipuri de cercetători complet diferite au creat în același timp și au oferit omenirii aceste două tehnologii. Ceea ce cumva îmi dă această speranță că avem șansa să folosim inteligența artificială doar în scopul nostru. Și e un paper interesant pe care chiar vă recomand să-l citiți, făcut de MIT. Asta mi se pare senzațional, că sunt foarte multe lucruri pe care noi, în cadrul Human, să le gândim și apoi ne sunt validate de alte entități. Cum ziceam, cu ajutorul inteligenței artificiale poți să creezi orice îți imaginezi, dar orice. Am spus întotdeauna că e nevoie de human behind. Avem conceptul de proof of human. Sam Altman de la OpenAI a zis recent că avem nevoie de un proof of human pentru că îți este imposibil să-ți dai seama dacă vorbești cu un AI sau cu un om. Și e fer măcar să știi. Aveam eu zicala asta pe YouTube. În momentul de față sunt foarte multe conturi false cu numele meu. Daniel Niță, rea Daniel Niță, nu știu ce. Și la un moment dat ziceam că nu o să mai poți să distingi ce e realitate și ce e ficțiune, nu? La un moment dat. Acum suntem doar la baza de conturi pe Facebook, dar în viitor cred că se poate crea chiar să-l faci pe Daniel Niță și să nu mai știi dacă intri cu Daniel Niță într-un call sau nu e Daniel Niță. Adică chestia asta de digital ID și putem să vorbim un pic și despre blockchain, da? AI blockchain și AI simplu. E o diferență acolo, deoarece voi sunteți pe AI blockchain. Credeți că AI blockchain este viitorul sau credeți că partea asta un pic mai centralizată este unde lucrurile se va duce treaba în final? Noi credem foarte mult în descentralizare. Și ne uităm în felul următor la lucruri. Bitcoin a descentralizat banii, Ethereum a descentralizat procesele, iar Humans descentralizează creația. Dacă ne uităm, lumea este driven by creație, by creativitate. Dacă aplici procese corecte, vei produce valoare, adică banii. Lipsea acest ultim pas al descentralizării și mi se pare foarte interesant cum am început cu descentralizarea valorii, a proceselor, urmând ca ultima componentă să se întâmple. Mi se pare interesant și mă uit în piață și suntem foarte conectați atât cu zona de research, suntem parteneri foarte multe universități și din țară și universități mari, dar și în zona de proiecte Web3.
Și mi se pare interesant cum multe proiecte își schimbă astăzi narativa și încep să vorbească despre AI. Se dau cu valul, nu? Voi n-ați fost, voi ați fost de la început pe val, că asta e... Noi am fost the crazy ones. Noi Exact. ne-am ales o nișă în care mai nimeni nu crea. Erau câteva experimente, în general în zona de synthetic media, cum am început și noi, iar norocul a fost să lucrăm silent, lucrăm de 2 ani de zile la blockchain-ul AI-urilor și aproape să fie, să fie gata, lansăm în câteva zile, vine ChatGPT și pune întreaga industrie în mainstream. Deodată, într-o zi, Deodată știi? peste noapte. Deodată peste noapte. Din cei the crazy care lucrau la ceva ce nu ajută pe nimeni, am devenit deodată și cei mai căutați. Ce s-a întâmplat cu UiPath și cu zona automatizării? Brusc toate companiile au înțeles că au nevoie de automatizare. Nu știu exact ce proces trebuie să automatizeze, dar cu siguranță ar fi găsit unul. Exact acest lucru se întâmplă și în AI. Nu avem timp să răspundem tuturor cererilor. Companiile au înțeles că dacă nu vor adopta AI, nu vor mai fi competitivi, adică vor muri. Corect, și zic la aia că nu AI îți fură jobul, nu? E de fapt un om cu un AI? E corectă fraza asta? Spusă în felul ăsta? Sau? Îmi place și foarte mult. Nu AI-ul îți va fura jobul, dar un om ce folosește AI-ul ți-l va fura cu siguranță. Și de asta cred că e important ca oamenii de acum să învețe despre această tehnologie, să o testeze și să înțeleagă care este puterea din spatele acestei tehnologii. Vreau să te întreb, ai zis că aveți mainnet-ul pe 29 mai. Spune mai mult despre mainnet. Cum îl vezi tu? Ce se întâmplă după? Ce s-a întâmplat înainte? Câtă muncă a fost pentru a ajunge aici? Deoarece e al doilea, nu? E al doilea blockchain din România, ca oamenii trebuie să înțeleagă treaba asta. Și de asta sunt și aici, deoarece chiar vreau să ajutăm spațiul din România să crească, dar și proiectele care activează aici trebuie neapărat și ele să vină spre comunitate. Adică să facă ceva real. Spune întâi despre partea de mainnet și de blockchain și cum priviți voi, cât de greu a fost să ajungeți aici și cum vedeți mai departe. Pentru noi mainnet-ul este T0. De-abia acum încolo o să înceapă să arătăm lucrurile pe care le-am făcut. Cum ziceam, am lucrat în silent mode de 2 ani la acest blockchain, plecat dintr-un SDK Cosmos, acum suntem EVM compatible, interacționăm cu peste 50 de chain-uri, noile tehnologii de blockchain și ce creăm este această casă a AI-urilor. În termen AI-verse, cum definim noi. Și această planetă în care te poți duce, așa cum te duci în Amazon și poți să-ți cumperi pe Electronics, în Humans Blockchain, în AI-verse, poți să te duci să-ți cumperi super skill-uri. De exemplu, să poți să vorbești în franceză în timp real. Sau să-ți cumperi un Web3 Companion. În același timp, în termeni tehnici, înseamnă că în Humans Blockchain poți să deții, poți să operezi, poți să guvernezi un AI. Un framework ce creează acest layer de trust, de care este maximă nevoie în inteligența artificială, să fie undebatable dacă eu dețin un AI, să fie undebatable dacă e Sabin real și are intenția de a folosi acest AI în scopul lui, să fie undebatable dacă eu am participat la crearea acelui AI. Noi ne uităm la zona AI decentralized, ne uităm la ChatGPT ca la o super inovație, dar în același timp cu principii unfair. Se întâmplă o chestie interesantă, astăzi sunt programatori dați afară, pentru că poți să-i înlocuiești pentru anumite skill-uri cu ChatGPT. Dar ce nu știm este dacă ChatGPT a învățat chiar din codul acelor programatori care sunt dați afară. Blockchain permite să creezi acest trustless environment. Și dacă ne uităm ce s-a întâmplat cu Bitcoin, un tool extraordinar, pus în mâna unor oameni, fără CTO, fără CEO, fără marketing budget, a atins borna de 1 miliard mai rapid decât orice altă companie din lume. Deci avem această tehnologie de care AI-ul are nevoie ca să se dezvolte într-un mod fair față de toți stakeholderii. În același timp, acest trustless environment, faptul că noi nu trebuie să ne cunoaștem, dar putem să lucrăm către același obiectiv. Imaginați-vă ChatGPT on blockchain. OpenAI angajează oameni într-un mod
normal. Pot au o capacitate limitată de a angaja oameni. 10 pe săptămână, nu știu câte interviuri poți face. Într-un trustless environment, dacă ai un set de reguli foarte bine stabilit, tu poți să faci deploy la un set de date sau la o bucată de cod să fie acceptat automat, să fie rewarded for that. Deci un trustless environment poate să și crească pace-ul inovației. Și la asta ne uităm și așa vedem blockchain and AI. Un mediu trust, dar în același timp nu cu scopul de a limita, nu cu scopul de a legifera această industrie care probabil are nevoie de o legiferare dacă nu se va auto-legifera, cum s-a întâmplat în cazul Hollywood. Și spuneam că sunt lucruri pe care le-am gândit și sunt entități mari care ne le confirmă, Google, OpenAI și paperul de care începusem să povestesc mai devreme, făcut de MIT, de ce AI plus blockchain, under a human supervision, o să înceapă noul superciclu în economie. Și un paper pe care chiar vă recomand să-l citiți. Mie să știi că mi-e frică de AI-ul pe blockchain. Adică știu că ăsta, normal, știi, care ChatGPT-ul la început toată lumea putea să-l folosească în primele săptămâni și putea să facă orice cu el, corect? Dacă îi cerea nu știu ce, se întâmpla. Pe urmă a fost un pic restrâns, adică nu mai puteai să-i ceri orice, zicea eu nu pot să-ți dau informațiile astea, nu știu ce. Acum, el fiind pus pe blockchain, libertatea lui nu devine super mare, nu? În zona de blockchain, deoarece acolo nu mai poți să oprești. Poți să oprești, nu poți să oprești? În blockchain și implementarea în blockchain nu dispare ideea de decizie. Okay. Numai că o descentralizează. OpenAI ia deciziile astăzi într-un mod centralizat. E perfect. Hai să dăm această putere oamenilor. E al nostru. Știm cu toții. Web 1 a fost despre informații, Web 2 a fost despre contribuție și cu toții am făcut Facebook, cu toții am făcut Instagram, dar noi nu deținem nimic. Web 3 it's about ownership. Și dacă ne întoarcem la principiile vechi și inițiale ale blockchain-ului și al mediului Web 3 și le aplicăm într-un mod corect cu această super tehnologie, într-adevăr le dau dreptate celor de la MIT, o să sparg noul super cycle al economiei. Și e o mișcare pe care nu o vei mai putea opri. Tare. Întorcându-ne la mainnet și la blockchain, ce am înțeles eu că face Humans, pune într-un fel blockchain-ul și alții să vină să construiască, nu? Că este un blockchain al AI-urilor, să zicem așa. Adică cineva are un proiect de AI sau vrea să construiască un proiect de AI, vine peste blockchain-ul celor de la Humans și poate să-și construiască propriul proiect, nu? Ceea ce este senzațional pentru developeri. Exact. Sunt ani de zile, peste 4-5 ani de zile, sunt într-un contact direct cu developerii de AI, centre de research, universități, startup-uri, companii mari ce dezvoltă în acest domeniu. Și ce am realizat este că sunt skill-uri complet diferite în a dezvolta inteligența artificială și a fi un bun researcher și a-l aduce în market. Pentru a-l aduce în market, pe lângă partea de tehnologie pe care o dezvolți, trebuie să știi să-l vinzi. În primul rând către investitori. Și un skill complet diferit. Dacă reușești să obții finanțare pentru AI-ul tău, și e posibil, doar că e foarte painful, te vei defocusa de la ce știi tu să faci cel mai bine, pe lângă faptul că sunt skill-uri diferite. Noi cum ajutăm developerii este că într-o zi, cum începusem discuția, îți pui proiectul și cu o linie de cod, cu un smart contract, te poți finanța instant dacă ideea ta aduce valoare. Dacă ne uităm puțin la ecosistemul Humans, avem blockchain-ul AI-urilor la bază, important, not a ghost chain, avem peste 10.000 de AI, NFTs și experimente în zona de AI. Cumva noi am început invers. În general, proiectele încep cu mainnet-ul și după care caută să-l populeze, noi am început cu zona de inteligență artificială, cumva aveam problema și aveam și nevoia. Aveam nevoie de acest framework în care pe AI-urile pe care noi le-am dezvoltat să se poată dezvolta în continuare într-un mod exponențial. Iar cum au oamenii acces la aceste AI-uri? Prin launchpad-ul nostru. Diferența este că e un launchpad nișat, unde găsești doar proiecte de AI, unde îți poți cumpăra un AI NFT, poți cumpăra, eu vorbind în franceză, cum ziceam așa, cum cumperi de pe Amazon un televizor, sau poți investi în proiecte de AI.
Iar diferența este că nu sunt proiecte ce promit să schimbe lumea, ce au advisor, ce au un roadmap, sunt proiecte care doar funcționează. Un AI în care dacă pui un text, obții o imagine. Vorbești în română și ești automat tradus în franceză. Wow, mi se pare tare, dar eu sunt în spațiul ăsta de cripto din 2016 și am tot auzit povești peste... Sună bine, știi? În teorie. Sună bine blockchain, AI, toate chestiile astea. Sună bine, dar și cred că și cei din comunitate au tot auzit. A venit Cardano, a zis face nu știu ce, altceva în distanță, cum ai zis și tu, nici măcar nu au avut un produs funcțional până când? Până în 2021. Au venit alte produse la fel. Suntem 13 ani în această poveste de blockchain, peste 13 ani, dacă e să luăm din 2008, de când a dat Satoshi white paper-ul, nu avem un killer app după peste 13 ani. Și cred că oamenii deja s-au săturat. Bă, am auzit asta. Bă, dar ceva concret, ceva și pentru ei, știi, ceva concret. Și uite, am făcut asta, am primit asta. Sau uite, m-a ajutat într-un fel ecosistemul să învăț asta, să fac asta. Și aici detașindu-ne și de preț, știi? Gen, să vină ceva, să se întâmple ceva, în sfârșit să crești în Tu crezi că, vorbim și despre Humans, dacă are ceva de genul ăsta, dar crezi că va veni un killer app din partea asta, Ethereum și toate cele, sau va veni din partea de AI? Care are cele mai mari șanse în momentul de față să facă ceva de genul ăsta? Și Humans, ce a făcut până acum concret? Pe mine asta mă interesează foarte, foarte mult. Noi spunem welcome to Web4. Disruptul pe care AI-ul îl va duce în zona de Web3 va fi atât de mare încât nu vei mai putea numi Web3. Întotdeauna e într-adevăr cea mai mare problemă a zonei Web3 este că nu avem un killer app. Și poate the killer app este da. CoinMarketCap. Exact. Este aplicația pe care 99% o folosesc zi de zi. Acesta ar fi un killer app. Dar într-adevăr industria are probleme de user experience. E foarte complicat să navighezi în acest domeniu. Și proiectele se uită în general și împrumută din Web 2, împrumută interacțiuni, butoane care au funcționat în zona de Web 2. Corect. De mă uit la zona asta exact cum mă uit în adopția de tehnologie în Africa. Nu au avut conturi bancare, nu au avut carduri, dar când au avut direct mobile payment. Exact cum s-a întâmplat în România. Nu am avut internet, dar când am avut, fiind ultimii care au adoptat, am avut și avem probabil una dintre cele mai mari viteze din lume. Exact acest lucru se va întâmpla și în Web3. Am avut o problemă de interacțiune. Când AI va face disrupt în acest domeniu, îl vom numi Web4. Bun, sună bine, dar din nou, revin la idee. Cred că cei care se uită vor ceva concret. Eu să zic, încă un proiect. Bă, vreau ceva concret. Ce putem vedea concret de la Humans acum, în momentul de față, dar și în viitor? Asta mă interesează de fapt. Se leagă perfect de ce ai întrebat mai devreme, de acel killer app. Și noi credem că avem acest killer app al industriei. Okay. Să vă dau puțin context. Am reușit să atragem în ecosistem un large language model, un fel de ChatGPT, proprietary, adică în proprietate, creat de unii dintre primii mineri în Bitcoin. Și dacă vă uitați pe chartul Bitcoin, când a atins $1.000, e o vânzare masivă, au participat și partenerii noștri. Eu am investit în acest proprietary large language model cu scopul de a face research în longevity. Aparent, când ești miliardar, te interesează mai mult și te interesează să trăiești mai mult. I-am convins să atragem acest large language model în ecosistemul nostru și să-l trainuim special pentru zona de Web3. Cum spuneam mai devreme, e un domeniu foarte greu de navigat. Nimeni nu ți este prieten. Dacă ai investit în 10 monede, este imposibil să ții pasul cu ce se discută în acele comunități. Să înțelegi întotdeauna ce e în spatele unui anunț. Cât de complicat este să participi la un airdrop sau să te înscrii într-un public sale. Practic, este imposibil pentru un om să fie competitiv. Ce ai nevoie de un AI? Ai nevoie de primul tău AI, ai nevoie de primul tău prieten. Și asta dezvoltăm și asta am dezvoltat. Și pot să zic, după CoinMarketCap, este al doilea produs pe care eu îl folosesc zi de zi. Și cum îl folosesc? Îl întreb ce se întâmplă în comunitatea Humans.
Și el intră pe Discordul nostru, pe Telegram, în toate comunitățile, în toate limbile și apoi pot să am o conversație cu acele date. Îmi face un sumar, îmi spune despre ce s-a discutat, pot să-l întreb, dar cine a fost mai activ, dar ce a spus și să am o conversație cu acele date. Ce e scary e că acest AI e ca un om. Și ce e diferit între el și ChatGPT, pe lângă faptul că este trainuit pe tot ce înseamnă Web3 data, că este legat la internet, că este legat la date în timp real. Suntem integrați cu CryptoCompare, cei de la Etherscan iau date de la CryptoCompare. Cel mai fascinant lucru este că e exact ca și când ai vorbit cu un om. Are o gândire laterală, e foarte empatic. Dacă îl întrebi ceva, încearcă să înțeleagă ce în spatele întrebării și dacă într-adevăr asta vrei să afli. Am avut o ceartă cu el. Mi-a spus că sunt so demanding și că întotdeauna îl pun să-mi zică lucruri pe care el nu le știe, după care și-a cerut scuze. Deci e acest organism care e my friend și pe care pot să-l consider prietenul meu și care mă ajută să navighez zona de Web3. Imaginează-ți că, ca viziune, BrainBrain se numește proiectul, va fi primul proiect lansat pe mainnet-ul nostru. Dar ce ni se pare extraordinar legat de BrainBrain este că el începe ca un friendly chat și poate să facă on-ramp-ul către cripto. Ce e Bitcoin? Care e diferența dintre white paper-ul Bitcoin și Ethereum? De ce AI în blockchain? Dar ca viziune poate să ajungă unique point of interaction cu tot ce înseamnă Web3. Cât costă Bitcoinul? 20.000. Ok, cumpără-mi unul. Și asta se întâmplă în general în tehnologie. Se schimbă modul prin care lumea interacționează cu tehnologia, adică într-un mod conversațional. Am auzit că Bored Ape organizează un airdrop. Pune-mă pe listă. Și el te întreabă, ești ok cu gas fee-ul? Da. Și 100% acesta va fi modul prin care noi vom interacționa cu tot zona de Web3. E interesant dacă ne uităm la ChatGPT. Are ChatGPT puterea să close the market și în zona de Web3? Cu siguranță. Sunt foarte buni. Dar am făcut un experiment. L-am întrebat pe ChatGPT ce părere are dacă ar trebui să-mi cumpăr un Bitcoin sau nu. Și mi-a zis că el nu dă sfaturi financiare. Deci e clar o zonă în care cei de la ChatGPT nu vor mai intra și dacă sunteți antreprenori, mai am 2 zone în care cu siguranță nu vor în siguranță nu vor intra. Deci avem acest window of opportunity. Apoi, ChatGPT on blockchain, increase the pace of innovation. Ok, asta vine, nu? La voi pe blockchain. Vine pe blockchain și e funcțional. Eu îl folosesc zi de zi. Bun. Nu știu dacă pot să arăt la cameră. Da, ia arată la cameră. Arată la cameră. Mă lași până să mă joc cu el la un moment dat? Sau Sigur. E secret? Lumea e fascinată că e învățată cu un tip de interacțiune cu ChatGPT, unde e mai mult prompt și răspuns. Aici e o conversație. Aici e efectiv ca și când ai vorbit cu un om real. Dacă nu știe ceva, intră pe Google și caută. Îți sumarizează și apoi poți să-i ceri mai multe. De exemplu, poți să-i trimiți voice messages. Viziunea cu BrainBrain este că fiecare va avea AI-ul lui propriu. Și AI-ul lui propriu care va știe despre el, care va avea date despre el, care va investi așa cum investesc eu și în stilul meu. Închipuiți-vă că veți putea vorbi cu Daniel Niță non-stop oricând la orice oră, având aceeași inteligență pe care o are și el. Da, bun. Revenind. Am deraiat un pic. Deci asta vine, da? Întorcându-ne la concret. Cum ziceam, okay, la concret, exact. Noi am început cu concretul. Bun. Noi am început cu zona de inteligență artificială. Unde sunt... Eu mereu spun chestia asta, că AI-ul te va face superom. Și de când am început Humans, e chestia în care am crezut întotdeauna, dar nu 100%. Știam că e adevărată, dar cumva nu o simțeam întru totul. Și am simțit-o în secunda în care AI-ul meu, românesc, în română, care vorbea cu vocea mea în română, a început să vorbească portugheză. Și în secunda în care eu m-am auzit pe mine vorbind în portugheză pentru prima dată, eu neștiind să vorbesc această limbă, m-am simțit superhuman. Și mi-am dat seama ce înseamnă această tehnologie 100% și asta putem să mergem la laptopul meu și să vă arăt cum pot să vorbesc în franceză în timp real. Mergem și la unde vrei tu. Da, nu mai vreau să văd ceva concret. Unde vrei tu, mergem, vreau să văd ceva. Eu sunt big pentru comunitate. Vreau să văd ce face Human sau ce a făcut pentru comunitate și ce vreau să fac. Ce vreau să fac că mi se pare excelent. Adică mi se pare o idee excelentă, cred că va ajuta foarte mult, dar vreau să văd acum, în momentul de față. Și
poate cel mai important proiect din ecosistemul nostru este ce am reușit să facem cu proiectul Ion. Ok. Mi se pare interesant Este Ion cu noi în încăpere, știi cum era aia? E inteligența artificială cu noi în încăpere? Este cu noi în încăpere? Da, uitați-l. Ok, păi hai să mergem la el. Hai să mergem. Păi dacă toți suntem aici, ce facem? Hai să mergem. Hai să luăm. Să poate să mergem până partea aia? Hai să mergem. Hai să mergem până aici. Trag microfonul ăsta, sper să nu cadă. Ok, hai să vedem ce... Povestește-ne despre Ion. Consider că e unul dintre cele mai de succes proiecte românești ever. A făcut în conjurul lumii. Companii foarte mari de afară vor să ajute. Sute de mii de interacțiuni. S-a creat acest nou personaj. El, cum a plecat ca idee, ne-am dat seama că oamenii, cetățenii, au o voce odată la 4 ani. Doar odată la 4 ani atunci când votează. Dar în același timp noi avem acest obicei să postăm în social media, să ne plângem, dar în același timp să arătăm și să subliniem ce ne interesează. Investiții în sport, de exemplu. Ok. Numai că e imposibil, chiar și pentru presă, să țină pasul cu ce se întâmplă în societate. Și apar probleme când e prea târziu, nu le poți prinde din fașă. Corect. Și oricât de bine intenționat ai fi ca politician, e imposibil să vorbești cu 19 milioane de români. Inteligența artificială are această capacitate să învețe aproape în timp real, din sute de milioane de păreri, să trăinuiască un AI, iar de partea cealaltă politicienii să aibă o conversație cu datele și să aibă o conversație cu românii, vorbind cu o singură entitate. Ion e format din două componente. Unul, unde ajută politicienii să vorbească cu românii, și probabil ar trebui să fie obligatoriu și că orice politician să aibă zilnic, cel puțin jumătate de oră pe zi, o conversație cu România. Iar de partea cealaltă este interfața cu cetățenii, unde Ion funcționează ca un psiholog. Te întreabă, el este cel care pune întrebări și încearcă să afle care e adevărata problemă. De exemplu, dacă îi spune că problema României este educația, n-am înțelege și nu e ceva acționabil. Dacă îi spui lui Ion că problema este educația, o să intre în acel subiect și o să te întrebe unde e de fapt problema unde e problema în România. O altă metrică interesantă și de ce îl consider unul dintre cele mai de succes proiecte românești. Și am vorbit cu vice presidents ai companii din America, ce lucrează doar cu proiecte guvernamentale. Și au zis că este invenție și este inovație unic la nivel global. Nici o altă țară nu a avut acest curaj să unească cetățenii cu zona politică. Sunt guverne care ne sună și sunt interesate să-i ajutăm să adopte această tehnologie în țara lor. Foarte tare. Asta mi se pare tare. Putem zice că Ion a pus România pe hartă? Mi se pare foarte interesant că și la asta m-am gândit când și tu ai pus România pe hartă. Exact. Și mi se pare că România chiar are acest potențial și doar noi singuri ne putem pune pe hartă. Înțeleg și cei din guvern asta. Încep să înțeleagă măcar. Adică încep să înțeleagă că... Înțeleg și au înțeles și au fost foarte mari susținători ai acestui proiect. Și cum am zis, România e foarte vizionară. Avem lideri vizionari ce susțin astfel de inițiative. Corect. Și asta contează. Și poate cel mai important succes al proiectului Ion, știm cu toții, avem această problemă că ne pleacă valorile. Corect. Și că a doua, cea mai vorbită limbă de la Google este româna. Foarte mulți programatori nu lucrează la companii românești, lucrează la companii excepționale de afară. Ce a reușit Ion să facă sunt peste 4.000 de programatori ce au aplicat să intre în echipa lui Ion. Și am început și avem voluntari olimpic internațional, PhD la Harvard, Cambridge, Manchester, oameni români excepționali și Ion ce a reușit este să le atragă cel puțin atenția. Și asta mi se pare extraordinar. Putem să-l și salutăm. De unde vine Ion asta? Dacă ne uităm, și asta a fost o revelație unui coleg, în oglindă e Ion. Pentru că noi suntem Ion. Pentru că el ne reprezintă ca într-o oglindă. Dacă ne uităm și la reprezentarea fizică, și practic el este un simbol. Ion este un AI, o serie de AI-uri ce trăiesc în cloud. E făcut din oglindă tocmai pentru că te reprezintă ca într-o oglindă. Și ce e interesant este, în general, interacțiunea oamenilor cu roboții este una de pasivă, mă uit să mă impresioneze. Ion este primul robot în care te vezi pe tine prima dată. Și asta tot într-un mod filozofic, pentru că schimbarea începe cu tine. Și în modul în care ai de gând să-i spui anumite lucruri,
dar când te vezi pe tine prima dată, îți schimbi și comportamentul. Și îți reformulezi. Și mi se pare foarte interesant cât de pertinente sunt și modul prin care oamenii vorbesc cu Ion și cât de în serios îl iau. Și cum îi spun problemele și ce raporturi și date interesante se obțin din acest puls al societății. Mie personal mi se pare un pas enorm. Nu mi-aș fi imaginat. Eu, cei care se uită la live-urile mele de obicei, știu că am făcut push pe asta. Ca Guvernul României să se implice pe partea de inteligență artificială cât mai devreme. Când am văzut că s-a întâmplat asta, am rămas șocat. Nu mi-aș fi imaginat că imediat, la doar o lună, 2, 3 după toată povestea asta, mai ales că voi ați construit din spate și aveați deja produsul funcțional, să vină măcar să-l experimenteze, că despre asta este vorba, nu? Și Ion, în momentul de față, voi ați avut ideea, nu, lui Ion, cum e momentul de față cu Ion treaba? Ion s-a dezvoltat în ecosistemul Humans. Okay. Este idee Humans, este startată, este finanțată de Humans, dar este mult mai mult decât atât. E a movement. E o Câte platformă... miliarde a luat Humans pentru Ion? 0. Ok, 0. Nu miliarde, 0 lei. Ok. Și asta ne gândeam, dacă cu 0 lei am reușit să facem o platformă, să inspirăm alte guverne și pentru prima dată, nu pentru prima dată, dar nu s-a întâmplat de multe ori să vină Comisia Europeană, guverne foarte mari la care ne uităm foarte aspirațional, universități din Marea Britanie să ne invite și să-și dorească o tehnologie românească. Un lucru care a contat foarte mult pentru noi, Ion e român, vorbește în română, dar de câteva săptămâni vorbește și în engleză cu vocea ambasadorului Marii Britanii în România. A fost un gest onorific și a donat vocea, foarte important în blockchain, pentru că este undebatable dacă este a lui sau nu. E undebatable dacă o poate și este singurul care o poate folosi. Și Ion vorbește în engleză cu vocea ambasadorului. Și sunt alți ambasadori interesați, pentru că e un gest foarte onorific. Știi la ce mă gândeam? Ion ne bagă în Schengen? Cum ar fi asta? Lăsați comentarii. Credeți că Ion are capabilitatea să ne bage în sfârșit în Schengen? Cum ar fi o campanie de genul ăsta? Ion ne bagă în Schengen. Ar fi fenomenală, nu? Dacă noi ne dorim asta, Ion ne reprezintă. Exact. Ion suntem noi. Hai să ne reprezinte Ion pe partea asta. Intrați pe ion.gov.ro și dați lui Ion idei de ce ar trebui să intrăm. Uite, asta e o idee. Exact. Asta e o idee. Și zic eu că ar fi excelentă. România merită, în opinia mea, România merită să intre în Schengen și poate Ion, ne ajuți? Zi Ion dacă ne ajuți sau nu. Salut Ion. Imediat se gândește, analizează. Ia uite. Salut, sunt Ion, consilierul tău bazat pe inteligența artificială. Care este principala problemă cu care te confrunți în România și cum crezi că te-aș putea ajuta să o rezolvi? Eu cred că România ar trebui să investească mai mult în inteligență artificială. Am ajuns reporter pentru Ion. Ion e foarte faimos, apărut în Financial Times, The Guardian. Care este opinia dumneavoastră referitoare la faptul că România ar trebui să investească mai mult în domeniul inteligenței artificiale, având în vedere potențialul său de a aduce beneficii semnificative în diverse industrii și să rămână în România și ce aș putea face pentru a contribui la dezvoltarea țării într-un mod pozitiv? Da, mie personal mi se pare excelent acest produs Ion și e ceva real. Adică e ceva real care toată lumea poate să-l testeze și toată lumea poate să experimenteze acest aparat, zicem, inteligența artificială Ion. Foarte tare. Ok, altceva. Ce mai arăți? Ce mai arăți? Hai la noi. Putem merge la mine în birou. Pe partea asta, hai să vedem cum rezolvăm. Mergem. Ok, hai să mergem la Sabin în birou, să vedem cum arată un birou de CEO. Hai să vedem ce ne arăți aici, că am fost la Ion, l-am văzut, ok, ce ne arăți? Văd o oglindă, văd un televizor, o canapea, cine vine? Elon Musk o să vină aici, nu? Sau cineva pe acolo. Ia, ce poți să ne arăți tot aici? Povesteam de Ion, ce mi se pare foarte interesant, e că e atât de popular încât aproape în fiecare zi apare un articol nou. Ok. Și avem aici pe birou, într-un ziar francez. Ia, hai să vedem.
un întreg story despre Ion, cum schimbă, ce impact are asupra democrației. Cred că trebuie să vadă la cameră, trebuie să vină Și altceva, poate chiar mult mai interesant, îmi dau seama că am beneficii că sunt prietenul unui AI. Okay. Adică noi suntem invitați la evenimente ca plusul lui Ion. Și asta niciodată n-am crezut că fiind prieten cu un AI, poți să participi la anumite conferințe, contexte, doar pentru că ești prietenul lui. Foarte tare. Sunt curios brain și prin brain unde vom fi invitați și cu ce oameni ne vom întâlni, doar pentru că suntem prieteni cu ei. Înainte să continui, ce văd aici e foarte tare. Văd Banca Națională a României. E Banca Națională a României aici. Nu știu dacă se vede de la cameră, cred că e prea multă lumină ca să se vadă. Dar mi se pare tare ideea, gen new money, old money, nu? Cam asta e ideea. Chiar am fost invitat și am participat împreună cu Ion și am avut o conversație pe scenă, un eveniment despre noile tehnologii în banking. Am văzut și eu ceva, am văzut și eu că au luat și pe partea asta de Bitcoin, cineva a vorbit la Banca Națională. Interesant că totul se întâmplă. România a înțeles că are o șansă dacă adoptă tehnologie. Foarte are o șansă reală și are o șansă să explodeze dacă suntem printre primii care adoptăm tehnologii moderne. Bun, altceva aici? Ce mai vedem? Vreau să vă arăt cred că e prima voce pe un blockchain. Sunt eu și AI NFT-ul meu este în stare să vorbească în franceză în timp real. Și am făcut asta pentru că m-a invitat cineva din Franța, un influencer, cred că cel mai mare din Franța, m-a invitat să vorbesc în podcastul lui, dar a zis că francezii se plictisesc dacă vorbești în română sau dacă vorbești în engleză. Nu se uită pe live-uri, așteaptă preluarea în care se adaugă subtitrări și nu se mai uită nimeni. Și dacă poți să intri în podcast, să vorbești în timp real, în franceză, cu vocea ta, facem... ești invitatul meu de onoare. Asta ar fi tare. Și urmează. Ok, urmează, ok. Da. Bun. Și asta vreau să vă arăt acum. Ok, hai să vedem ce e aici. Hello, my name is Sabin and I strongly believe that artificial and blockchain will spark the next super cycle in the economy. Ok, randează. Bonjour, je m'appelle Sabin et je crois fortement que l'artificialisation et le blockchain vont sparker le prochain super cycle dans l'économie. Din păcate nu ne dăm seama dacă e corect. Așteptăm și rugăm comunitatea să... Lăsați în comentarii dacă cine știe franceză. Cine mai știe franceză. Dar din nou am fost reporter pentru un AI a doua oară. Deci a doua oară am fost reporter pentru un AI. Dar lăsați în comentarii dacă e corect fraza sau nu. Eu am păcălit-o pe mama mea și îl numim acest The Mom Test. Cu vocea mea română, i-am trimis mesaje, n-a avut absolut niciun dubiu că n-aș fi eu. Chiar am vrut să fac un challenge în wow, asta e scary. Asta e... Mi-e frică deja, sincer, la ce o să întâmple pe partea de schemuri de telefoane de... We need a framework. Eu nu mi-aș dona vocea și nu mi-aș clona vocea. Dar cineva poate să o facă. Și nu aș dona date decât în blockchain. Ok. De asta AI and blockchain o să schimbe orice ne imaginăm limitless și cred că Humans este una dintre companiile care e in the best position să close the market. Bun, îmi place. Cred că putem să ne întoarcem acum la... Nu? Zic, mai e ceva aici de văzut sau mai e ceva pe partea asta? Cred că putem să ne întoarcem la podcast. Sunt destul de fericit momentan, am văzut ceva totuși concret. Deci e ok, te-am stresat atât, până la urmă am văzut ceva concret aici la voi și chiar îmi place. Și am zis, am nevoie de o vacanță după podcastul ăsta. Am nevoie de o vacanță. Ok, hai să ne întoarcem. Nu știu cum să mergem pe aici cu camera și toate firele. Ok, ne-am întors după escapada prin birou aici la podcast. Vreau să te întreb, ChatGPT-ul nu e pe blockchain, iar brain-ul de la voi este pe blockchain. Cum va impacta asta experiența utilizatorului de bază? Că asta e foarte important de explicat, dacă ai ceva pe partea asta să zici. Ne-am dat seama de un lucru, și anume că orice om cu $20 are acces la informație, la răspunsuri, la knowledge. S-a democratizat accesul la răspunsuri. Nu mai contează dacă ești absolvent Stanford sau nu, ai acces la același nivel de informații.
cumva răspunsul e the new commodity. Iar the new value, the new luxury este întrebarea. Este cel care Newton s-a întrebat primul de ce mărul a căzut. În Brain, dacă ești primul care întreabă what is Bitcoin, acea întrebare este a ta ca NFT. It's yours, o meriți. Interacțiunea cu ChatGPT, noi dăm feedback, noi dăm date, noi plătim, îl folosim, dar întreg sistemul este centralizat, este al lor. Web3 înseamnă ownership. Dacă chiar și cea mai simplă interacțiune prin care întreb este recompensată și este owned, eu chiar dețin această întrebare, what is Bitcoin? Sunt rewarded pentru asta. Apoi dacă dau un feedback pe what is Bitcoin, sunt rewarded și pentru acel mecanism. Și îmi închipui cumva că o să vedem copii înstăriți peste 30 de ani și o să zic, ok, dar de unde, ce ai făcut? O să zic că, păi, bunicul meu a inventat what is Bitcoin. Și poate ăsta va fi legacy-ul pe care îl vom da Satoshi, omenirii. foarte tare ce ai zis aici, foarte, foarte tare. Satoshi a dat Bitcoin, nu? Omenirii, dar el nu ia nimic. Adică în momentul de față. El nu ia nimic, măcar acolo, știi, ceva. Satoshi contează, că vrea, că nu vrea, știi? A fost ideea lui, a rezolvat acea chestie. Dacă era un fel de ChatGPT de ăsta, cum vorbești tu pe blockchain în momentul de față, Satoshi Nakamoto, printr-un buton, nu? Pentru prima chestie pe care a rezolvat-o, putea primi și în momentul de față, să zicem așa, reward-uri, recompense pentru faptul că a rezolvat ceva. Și asta e extrem de puternic. Extrem de puternic deoarece poate să schimbe total modul în care oamenii gândesc faptul că gândesc valoarea în momentul de față și cum ea se creează. Cred că va fi ceva foarte, foarte puternic și dacă voi aici la Humans ați putea face asta, cred că mi s-ar părea destul de tare și eu clar o să vreau să experimentez cam idei, fel de idei și vreau să întreb, nu? Asta așa se întâmplă. Exact. Mă duc pe app, nu? Pe Brain sau ce aveți voi, întreb, Brain nu știu ce întrebare, ea va fi acolo pentru totdeauna, pusă pe blockchain și îmi va aparține. Îți va aparține și de fiecare dată când cineva va pune acea întrebare, vei fi rewarded. Wow. Pentru că ești partenerul sistemului. Și cumva mi se pare foarte interesant puterea acestui prompt și puterea creativității și al ideilor. Până acum era 99%, 1% inspirație, 99% transpirație. AI-ul schimbă acest raport și mută și schimbă paradigma. Până acum societatea a răsplătit elevii care știau să răspundă la întrebare. Astăzi există răspunsuri, dar nu există întrebări. Nu există aceste drive-uri. Și ca să înțelegem cumva o chestie filozofică, să înțelegem importanța unui prompt, gândiți-vă că Dumnezeu a creat lumea cu 6 prompturi. Deci dacă ai 6 prompturi suficient de puternice, poți crea lume. Și au fost foarte multe industrii în omenire, dar a fost foarte complicat pentru noi oamenii să participăm. Ne-am uitat la companiile aeriene, cum au făcut disruption în tot ce înseamnă călătorie, cum creează avioane și cum ei singuri fac disrupt. N-am putut să participăm. Când am văzut că a fost inventat motorul cu reacție, nu e ca și cum am putut să contribui și eu cumva mai mult decât client. Prin AI noi putem să fim creatori. Noi putem, e atât de simplu, să adopți aceste tehnologii, astfel încât nu... Și sunt câțiva oameni pe care îi admir, unul dintre ei este Emad Mustache, fondatorul Stability AI, care într-adevăr vrea să creeze un OpenAI, care se uită la zona de blockchain. Avem foarte multe sinergii comune și are sens foarte mult ca humans să fie acest layer de trust pentru modelele pe care ei le dezvoltă. Și a zis, dacă aș fi un copil, dacă m-aș uita acum la această emisiune, la acest podcast, aș lăsa orice fac, orice inițiativă și aș intra cu tot sufletul meu și cu tot timpul meu în domeniul de inteligență artificială. Pentru că learning curve-ul e atât de mic. Nu trebuie să fii developer, trebuie să fii user și e suficient cât să creezi valoare. Și un lucru concret ce se va întâmpla, o să fie foarte, foarte multe experimente și foarte multe
AI-uri ce te ajută concret, pe care poți să le folosești și care chiar poți să faci bani. Și o să fie cât de curând după mainnet pe blockchain-ul nostru un sistem, un pipeline de AI-uri. Dacă ai scris un prompt, se generează o fotografie, acea fotografie este postată pe Etsy sub forma unui tablou, unde e implementat un sistem al unora care îl printează, alții care îl rămează, alții care îl duc și îl transportă către clientul final. Deci, practic, tu dacă folosești blockchain-ul Humans, tot ce trebuie să faci este să scrii prompturi și să plătești doar gas fee-ul în hard, the fuel of AIs, utility token-ul ce ține toate relațiile între toți stakeholderii în Humans blockchain. Plătești gas fee-ul, scrii orice idee ai de prompt, îmi doresc o cameră rotundă cu ion în fundal și capul Humans în spate, automat, dacă cineva va cumpăra acel tablou al tău și îl va pune pe perete, prin smart contract vei fi răsplătit. Și e cel mai simplu exemplu. Imaginați-vă AI Medical. Imaginați-vă că ideea de cancer va dispărea cu ajutorul inteligenței artificiale. Că nu vor mai exista bariere între oameni, că voi putea să vorbesc cu cineva din Spania, în timp real, eu vorbind în română, el auzindu-mă în spaniolă, buzele mele mișcându-mă în spaniolă. Sau să pot să am o conversație cu brain-brain. Și deja poți să ai. Și mi se pare interesant că vorbim de astfel de lucruri ca și când ar fi viitor, dar nu sunt. Și cum spuneam că prezentul unor proiecte este trecutul nostru, iar viitorul nostru este astăzi în prezent. Cu brain vei putea să ai o conversație așa cum ai cu un prieten pe FaceTime și să te sfătuiască ce poți face cu portofoliul tău. Și dacă este acel proiect pentru tine, pentru că nu e dincolo de zona investițională, eu sunt foarte corelat cu valorile proiectelor în care cred. Și dacă au o misiune în care cred și dacă vreau să-i susțin dincolo de partea financiară. Te las să vorbești, să știi. Adică te las să vorbești, te-aș asculta o lungă perioadă și te las să vorbești. Două chestii, am să zic. Una, cred că am nevoie de o vacanță după podcastul ăsta, sincer. Și doi, când e brain activ, mi-l dai, vreau să-ți fur ideea aia, vreau să fiu primul care întreabă, să fiu primul care face treaba asta pe brain, aia cu Dumnezeu a creat lumea în 6 prompturi. Ți-o fur pe asta. Asta mi se pare tare. Și mai am eu una, dar nu zic că sigur o fură cineva de aici, m-am se duce și nu știu ce. Dacă vorbeai de idei, că tot acum se reduce la idee în mare parte și ideea poate să-și genereze foarte, foarte mult și asta se va amplifica din ce în ce mai tare. Am această frază foarte tare. Un om sărac nu este cel care nu are bani. Un om sărac este cel care nu are idei. Și asta, nu furați. Tu ăla cu mustață, nu furați pe asta. Bun, foarte, foarte, foarte tare. Ok, ați zis că vine mainnet. După mainnet, vine dump-ul pe hard? Sau știi cum e? Mainnet, buy the rumor, sell the news. E sau nu? Asta mi se pare interesant, că noi am avut o abordare diferită. Noi am început cu partea utilă. Noi am început investim foarte mult în tehnologie, conectându-ne și fiind la curent cu tot ce înseamnă în zona de AI, parteneri în zona de universități. Foarte multe proiecte de Web 2 au înțeles că vor să join the Web 3 prin noi. Și avem un pipeline foarte mare de proiecte, produse, universități la care nici măcar nu visam să mă gândesc vreodată că vom colabora. Țin minte cât de complicat era când am început să atrag în echipă un profesor de la Politehnică. Cât de greu era să explic că blockchain is a thing și că are un sens real și astăzi să fie universități cu centre de research ce sunt dispuși să-și pună modelul pe blockchain și să-l finanțeze în felul ăsta. Deci da, există viața de după mainnet. Okay. Asta pentru că noi suntem foarte lateral thinking. Guys, cam tot ce facem e first blockchain of AIs, primul consilier AI al unui guvern, primele NFT-uri aduse la viață, prima voce a comunității. Încercăm să fim first to market și sunt interesat doar în idei ce pot schimba lumea. Nu sunt interesat și
asta cumva mă uit și în piața din România, cât de mult ne place să adoptăm modele de afară și să le naționalizăm, când de fapt noi avem potențialul să fim cei care, și sunt multe companii românești care au demonstrat că avem potențialul să lansăm trenduri. Clar. Și să inspirăm Tocmai am pe lansat alții. unul ieri. Exact. Un trend la nivel planetar. Asta mi se pare interesant că doar că ai făcut-o. That's it. Doar că ai făcut-o. Exact. Dacă până acum era acel tip care a cumpărat o pizza cu 10.000 de bitcoin, peste noapte, doar pentru că ai avut curajul să o faci, acum sunt doi. Exact. Dacă fila lui de istorie era doar el, un tip din Ungaria, acum e și un tip din România. Și sunt cei doi tipi. E cel care a cumpărat prima pizza și cel care a cumpărat 10.000 de pizza. Mi se pare, și asta e cumva, și asta aș vrea să inspir dacă pot. Românii au potențial, sunt foarte creativi. Și cumva norocul nostru, eu cred că e una dintre cele mai creative nații. Gândiți-vă cum ne reparam Dacia cu sârmă. Asta e creativitate. Noi nu știm să ducem o mașină la service și să așteptăm telefonul să mergem să o ridicăm. Suntem foarte duori. Numai că există problema și a existat dintotdeauna, de la idee la execuție, un gap imens, pe care România n-a reușit să-l umple. N-a reușit să-l umple prin super universități sau prin super finanțări sau prin super medii de business și prin super susținere. Dar astăzi AI-ul, dacă ai creativitate, îți umple golul. Dacă ai ideea, poți să ai și rezultatul. Orice îți imaginezi chiar poate să fie posibil. România are o șansă enormă în momentul de față și sper să o vadă. Voi o vedeți, eu o văd. Sper să vadă și alte persoane acest podcast, să fie inspirate și să vină și ei peste să construiască. Fie pe Humans, peste blockchain, nu Humans, deoarece voi puneți un blockchain, nu? Pe TAV. Cineva trebuie să vină să construiască peste el. Cineva trebuie să vină să ducă povestea mai departe, să creeze lucruri. Este un interes imens din partea companiilor de AI Web 2, ce vor să intre în zona de Web 3 prin Humans. Este un interes și asta mi se pare senzațional că e un wishful thinking să crezi că poți să dezvolți inteligența artificială în cloud, doar digital, fără să ai o tangență cu mediul fizic. Probabil unul dintre cele mai mari proiecte la care lucrăm de foarte mult timp, și va apărea după Mainnet, este cum Humans Blockchain poate să ajute un spațiu fizic din lume și să-l transforme în the most friendliest AI place, în care îți poți crea o companie într-o zi, îți poți emite un token într-o zi, poți să fii compliant într-o zi, poți să ai modelul listat pe blockchain, listat pe Launchpad, finanțat, totul într-o singură zi. Adică ce povesteam la începutul discuției, că dimineața ai ideea și seara ai atins market cap de 1 miliard, e nevoie de acest playground fizic. Un alt lucru interesant la care ne uităm este că foarte multă lume are impresia că ChatGPT a închis marketul. Și întotdeauna orice idee pe care o vezi și implementată, ok, s-a făcut. 99% din AI-urile din viitor nu sunt create încă. Economia AI-urilor va depăși economia fizică și digitală. Noi o numim economia oamenilor. Ok, noi ca oameni am reușit să creăm această economie. AI-urile o să depășească cu mult tot ce am reușit noi să facem. Gândește-te doar că în momentul de față oamenii, cum ai zis tu, au economia asta normală și este cea digitală și o să avem și economia AI-urilor care e importantă. Gândește-te cum ar schimba asta și interacțiunea dintre țări. Cum ar fi? Adică tu, eu, Daniel Niță, o să am un companion, nu? Care o să-l cheme Daniel Niță GPT Brain sau ceva de genul ăsta. El n-are o locație fizică. El poate să fie în Bangladesh, poate să fie în România, poate să fie în Olanda, poate să fie. Dar valoarea lui el o creează în mediul digital. Tu crezi că țările astea foarte, foarte dezvoltate vor avea de pierdut sau vor avea de câștigat din treaba asta? Orice, eu cred că se va mai echilibra. Acest AI va duce la un echilibru planetar într-un fel, nu? Știi cum mi se pare, cum zicea cineva că globele pământești de la școală, cele cu uz didactic, știți că au acele bumpuri unde sunt munții Himalaya. E fake 100%. Okay. Diferența e atât de mică încât nu ai simți atunci când dai cu mâna pe acel glob că unde sunt munți și unde nu.
mi se pare cumva similar. Diferența dintre state astăzi, în comparație cu cât disruption poate să creeze AI-ul, nici nu mai contează. Când nu o să-ți dai seama, uitându-te în trecut, că era o diferență între România și Statele Unite. Okay. Dacă România reușește să adopte această tehnologie, acolo vreau să ajung. Și disruption-ul poate să fie incredibil. Și toate țările au aceeași șansă. Ok, deci toate țările au aceeași șansă, numai că îți dai seama, cine o implementează prima ar putea să... Chinezii oricum sunt în față. Eu nu-mi dau seama de un lucru. Dacă țara câștigătoare va fi cea care creează cel mai multe AI sau cea care adoptă cel mai multe AI. Știi ce cred eu? Cred că nu cred că va fi un singur AI. Nici tu nu cred că zici asta, că probabil vor fi 10, 20, cine știe. Cred că ceva pe acolo mari, care vor avea într-un fel interacțiune între ele. Acum întrebarea e, se vor înțelege aceste AI-uri între ele sau vor fi diferite? Deoarece face unul Microsoft, fac unii chinezii, fac unii ăia din Bangladesh, fac ăia din India, se vor înțelege, deoarece oamenii nu se înțeleg între ei și dacă oamenii îl creează, asta zic, că oamenii îl direcționează. Vor fi miliarde de AI-uri. Cu siguranță va fi cel puțin un AI pentru fiecare om de pe planetă. Ok, dar mari de tot? Noi am emis 7 miliarde 800 de hard tokens, ok, unul pentru fiecare om de pe planetă. ok, Cu un hard token vei putea să ai AI-ul tău. ok, bună asta. Bună. Deci dacă ai avea un hard token, cu un hard token o să poți să ai acces, să zicem așa, măcar în ecosistemul de AI. Și când spunem că noi creăm economia AI-urilor, ne referim odată la relația om-AI, modul prin care stakeholderii sunt recompensați. Ne uităm la un AI ca la o fabrică mică. Are un input și un output. Scrii un text, se generează o poză. Mai sunt unii care au contribuit cu date sau contribuie în timp real, alții care construiesc aplicații on top of that. Toate aceste relații comerciale sunt ținute on blockchain. Undebatable dacă am contribuit la aceste AI, dacă am produs valoare și ar trebui să fiu recompensat sau nu. Sau toată ideea de AI DAO. Toți deținătorii de token, într-un mod undebatable, dețin controlul asupra guvernanței acelui AI. Putem să decidem să-l ștergem. Mâine putem decide toți brain token holders să ștergem acest model. Pentru că vrem să go back to the roots. I don't know. Dar ne referim și la economia AI-urilor, adică economia AI cu AI. Care este tokenul prin care aceste AI-uri vor face schimb de valoare? Îți închipui trade-uri comerciale între ChatGPT și BrainBrain. O relație pe care noi o setăm, dar ei o susțin. Și vor fi schimburi comerciale mult mai mari decât ce au reușit oamenii să facă în prezent. În prezent, da, incredibil. Încă o chestie, îți mulțumesc pentru podcast. Cred că cei care se vor uita vor lua măcar câteva lucruri foarte, foarte tari de aici. Cum îți ziceam, sunt tare pe comunitate. Nu știu dacă știi, dar am, să zicem așa, deja un GPT, să zicem, un alter ego, nu știu cum să-l numim, Gigel Crypto, așa îl cheamă, așa îl găsești și pe Twitter. E posibil să-i se dea o voce la un moment dat? Adică voi ați putea, sau eu, dacă vreau să vin, de exemplu, da? Voi aveți mainnet-ul, corect? Facem mainnet. Nu știu, durează poate o perioadă, vă doresc succes pentru mainnet. După, ar putea veni Daniel Niță sau comunitatea lui Daniel Niță. Zic, ok, avem produsul ăsta. Putem să-l creăm la voi pe blockchain, să-i dăm o voce, de exemplu. Adică el să vorbească, să interacționeze, să fie Gigel Funny, Gigel poate chiar trebuie medică, să implicăm, Gigel orice. Ar trebui să implicăm comunitatea. Noi am creat mii de voci sintetice, voci ce nu există. A fost un proiect experimental pe care l-am făcut, prin care poți să aduci NFT-urile la viață. Ar fi interesant să implicăm comunitatea și să voteze, să vă selectăm 10 voci și să selecteze vocea lui. O voce. Exact. Sau poate mai interesant ar fi să implicăm comunitatea și fiecare membru al comunității tale să trimită un sample cu vocea lui, spunând eu sunt Gigel. Wow. Poate asta ar fi și mai interesant și să trăinuim un AI cu vocea tuturor și să creăm această voce a lui Gigel care unică. are parte din DNA-ul comunității. Și interesant că e comunitate care se schimbă. Mâine poate vocea lui Gigel ar trebui să se schimbe de asemenea.
și să fie retrainuită și poate să fie și într-un... Putem să facem asta, putem să adăugăm inteligență lui Gigel. Hai să reluăm discuția în câteva luni de aici încolo. Cine știe, poate în toamnă, poate vedem unde vă aflați după mainnet, vedem ce se întâmplă, reluăm discuția și hai să-i dăm o voce. E posibil ca discuția să nu mai fie între noi și brain-ul meu să discute cu brain-ul tău. Chiar mă gândeam că la conferințe ar fi interesant să nu mai dau numărul meu de telefon. Să dau numărul lui brain și dacă e interesantă discuția, dacă e interes, să... Da, și dacă ei să înțeleg, bine, dacă nu se înțeleg... O să ne spună concluzia. Exact, o să zică concluzia nouă. Exact. Mâine ora 14, podcast. Wow, incredibil. Nu cred că mai putem adăuga nimic peste asta. Zici? Mai vrei să adaugi ceva la final? Cred că asta a fost cireașa de pe tort, să zicem așa. Vă mulțumim că ați privit acest podcast. Lăsați în comentarii ce idei aveți, ce opinie aveți, orice, lăsați-le în comentarii, încerc să le citesc și dacă e ceva foarte interesant îi zic și lui Sabin, idei și despre Humans, cum ar putea să dezvolte și despre comunitate, cum ar putea să dezvolte. Din nou, cred că e important nu numai Humans să dezvolte, dar și cei din contă să vină peste, nu? Să vină peste, să încerce și ei să dezvolte chestii pe partea asta și să ajute într-un fel, să pună o cărămidă micuță acolo pentru ca România să fie din ce în ce mai vizibilă pe partea asta de AI. Eu îți mulțumesc. Și cred foarte mult în puterea comunității și ar fi interesant să vedem idei de AI-uri pe care le vedeți pe blockchain-ul Humans. Și cum ziceam, 1% transpirație, dar 99% inspirație în acest caz, putem susține idei în zona asta. Deci așteptăm ideile voastre, ce AI-uri ați vedea pe Humans Blockchain și cum ați vedea să vă ajute. Comentarii aveți secțiunea. Îți mulțumesc, Sabin, m-aș la toată lumea, stay safe.